Am lucrat înainte în poliție și acolo știam că a fi bărbat înseamnă să fii dur, să fii solid, să fii voinic, să fii tare, dar din ceea ce am studiat mi-am dat seama că a fi bărbat înseamnă să cunoști legile Domnului. Am început din luna ianuarie un studiu, adevărata bărbăție. Am început cu cartea Curajul. Acest studiu îl facem în fiecare vineri dimineață de la ora 5:30. Ne întâlnim la biserică, suntem 9 bărbați, facem acest studiu până la ora 8, după care începem fiecare activitate, mergem la serviciu. L-am încurajat să meargă și m-am bucurat de fiecare dată când venea și îmi spunea cum o decurs studiu. Era o părtășie pe care aveau bărbații și soții noștri și a fost de fiecare dată așa ca o binecuvântare, pentru că era tot timpul ceva nou și ceva special. Chiar în cartea Curajul și chiar lecția Curajul, pe mine m-a determinat să-mi schimb atitudinea prin faptul că acolo am citit ce înseamnă să fii curajos, să ai curaj. Nu mi-am dat seama că trebuie să am curajul acesta să spun vieții mele stop. După această lecție, după ce am studiat-o, am ajuns acasă și am spus și băiatului meu și în familie am discutat despre acest curaj pe care trebuia să-l am înainte, nu acum. Mi s-a părut o idee chiar bună, o idee foarte faină din partea bărbaților, mai ales pentru că are o șansă de integrare mai mare și de cunoaștere a celorlalți bărbați. Tot din această carte am învățat că își trebuie să iert pe toți, indiferent din familie. Chiar am citit ce înseamnă să iert păcatele celor care mi-au greșit înainte sau la care le-am greșit eu, ca să pot fi eliberat și să eliberez la rândul meu și eu pe ceilalți. Și de fiecare dată ne spunea că simte că crește și are de învățat și spre folosul lui și poate spune și altora despre experiențele pe care le-a avut și le are în urma studiului. În fiecare dimineață de vineri începem studiul. Acea zi este cea mai bună zi sau cea mai fructificată zi, pentru că pornim cu o rugăciune, terminăm lecția care o avem în ziua respectivă, terminăm cu o rugăciune și fiecare începe pe urmă activitatea. Cred că este cea mai frumoasă zi din cursul săptămânii. Aș dori ca toți să poată să ajungă să studieze una dintre aceste cărți. Prin intermediul acestui studiu am putut învăța multe lucruri noi, poate pentru el, și l-a ajutat foarte mult această carte. Relația mea cu tati s-a îmbunătățit și se îmbunătățește pe zi ce trece. Vorbim multe, vorbim mai deschis și îmi dă multe sfaturi, mă ajută în problemele care le am. Îmi place. Pentru mine familia înseamnă o unitate, înseamnă să îmi respect soția, copiii, să ne iubim împreună, să fim o familie unită. Am înțeles cu mult mai mult acum atribuțiile mele de soț și de cap al familiei, respectul pe care trebuie să-l dau soției și copiilor mei și dragostea pe care trebuie să o am.